Mama, are și The African Jungle Poro. Toată lumea, și eu am Poro, toată lumea are Poro. Picat de la Clash, bă. Șmecherie. E șmecher Poro. Din 2014, parcă. Da, 2014, gang, where you at? Bă, dar unde e Israel? Hai că-i batem, am lag. Am zici că suntem unicorni, ia uite. Unicorni. Ai dat disconnect. Mi-a zis unul să apăs D sau F, că primim nu știu ce achievement și eram oh, D! Am spamat toată tasta, efectiv, am futut un pumn în tastatură, am dat. Tare lifestyle pentru că... Te rog, pleacă de acolo, că ăla și de la distanța aia te omoră, nu știu. Știu. Tii pe mid? Da, aș putea să vin. Uite, ăștia vor să facă Heraldul? Vezi că cred că e... Am ulti în 5 secunde, o să dau engage. O bați? Nu pot să mai aștept să dau și eu niște poke. Ok, hai aștept. Hai. Nocturn, vine mid. Mi-a scăpat. Mamă, deja am dă prea mult ăsta. Hai de capul și de zilele mele, ce-i campion? Las că e bine că nu farmează între timp, că îi dau eu. Mamă, Darius, nu te mai juca LeBlanc, te rog eu frumos. Da, n-am mai jucat LeBlanc de nu știu cât timp. Așa cum vezi, facem 1v1, dar eu bine și LeBlanc. E nocturn. Dă eu, e mort. Știu că e mort, că e prost și-a dat ulta înainte. Ăsta nu e mort, dar cred că poți să le iei dacă îl păcăl. What the fuck? Da, nu îl păcălesc. Sau... Da, nu îl păcălesc. Cred că e și tu mort. Bă, bun. Care vrea să dăm topul până în hit, că mie e două Hai repare. că e ok. E worth, extrem de worth. Mama, am scăpat. Vine Israel cu Pike, vino. Hai să stăm aici, Asta zic. Am asta. Păi am arătat Israel, că na, au venit din pizda, mă, zici mi-a... Să mor tu. Stai. Ok. Așa, bravo. Ok. Hai că e bine, N-a murit nimeni. Și am făcut și kill. Așa, bravo. N-am făcut kill. Ba da. Nu-i kill. Știu că am murit de Pike. Ba Nu, n-a murit nimeni. Cât de low e. Wait a second. Mamă, nu, că după ce-mi fac rage play-ul nu mai au ce să facă. N-ai ce să faci. N-apuc. Nice flash. Jocul ăsta. Nu te cred că nu l-am omorât și pe Renekton, am făcut 1v2, iar Renekton cred că a scăpat în viață. Bă, Ba Pike. pula. Ba nu, l-am omorât. Din toate Wow. părțile. A scăpat în viață. Nocturn. Pe cine e Nocturn? Ai murit? S-ar putea pe Nu știu, mine. nu pe mine. Na! Mi-a dat instant. Dă-i! Mamă, ce bine! Coaie, am luat Drake-ul, deci eu stăteam în boschete și dădeam Drake. Renekton își dă TP pe mid. Hai. Și-a nimerit toate abilitățile. Ah, ce aproape era să nimeresc. Nu-i da dive. Bra. Sau Bă, dai. bă, Atena! Sau nu? Cați-și gura ta, Atena! Coaie, de ce-mi laghează atât? Nu știe ce face, dar Mamă, face ce bine. Main. Da, bine. Au. Capul ăsta Mi-am dat counter. Am intrat cu capul în ea. Și i-am dat Ce pe prost de real. Bă, dar nu știu de voi, dar Ezreal mă moară din 3 hituri. Mi-a făcut Uite, rage uite. play. Yes. Mi-a Și făcut pe rage mine, play. să știi. E ok. Am eu rage play. Mamă, dar se duce ce asta aia. damage dă Zeraf. Zici Vai că... de... What? De ce mi-au... Că ai dat Q? Fugi Atena. Da, nu știu ce am Dă-le bait, că dacă ies din turetă amândoi să morți. Atena, bagă-te pe ei. Q! E în spate, Bagă-te cu Atena. Bagă-te pe ei. Ești șoră, bă, Dacă mănânci ciorba, o să ai pula mare. Exact. Așa că Atena, bagă-te pe ei. Dă eu! Trebuia să Nu dau pot. exhaustul, dar lasă. Ah. GG.
Ciordales. Easy. Aua, de ce dă în mine, bro? Nici măcar n-am luat kill-ul. Păi, pula mea, dau un Q, am spart totul. Trece. Așa, un pic doar. Doar un pic am vrut. Sau și mai mult, nu știu. Mamă, puteai să te duci după el. Sau Na, L-a luat. fuck that. A, l-am luat? Cum? L-ai Da, luat, da. da. My god, Veni 10-6. Nu m-a întrebat, dar mi-a plăcut ce ai făcut, așa că bravo. Oh, ups, stai așa, ăla a greșit cum e, care cred. Bravo. Ia stai mă cum e trec, îmi bag eu pula, hai! Da. Mamă, poate îl fura. Hai, Atena, Nu-ți- ulti. Dar ăla știe să dea ulta foarte bine, văd. Atena știe ce face ulta măcar, a ei. Nu, vorbeam de Pike, că mereu o dă când suntem full HP. Nu bro, ele main, nu știi pe ele, face cheme cu. Că e, ce iteme să mai mi-au pe căcatul ăsta de... Iați, ce să-ți iei, iați. Stai așa. Hai că-ți recomand eu ceva foarte, foarte inteligent. Stai că zic eu, Iați cu aia, Ronan Hurricane. Oh, mama, iați cu Atena. aia. Ba nu mă, fie, hai să zic acum. Iați Death Dance. Mamă, cât damage dai cu De ce? Pentru că îți amplifică lifestyle-ul, îți dă armură și magic resist. Bă, Magic Resist mai Get puțin trebuie. targeted randomly? Da. Like that? Îți dă Da, armură. ok. Ai și tu Da. dreptate cu armura, da, am tormail-ul tău. Da, Adică am ce oricum 200 armura. merge mai Mamă, mult. mi-am făcut viața înapoi. Hai, bagă-te păi, bagă-te păi, Ocean Drake. bagă-te păi, bagă-te păi, bagă-te, nu te cred, am dat ăla pe lângă. Dă mă să ți-l fură o dată, ce pula mea faci? Te-am lăsat. Mamă, câți au venit, hai. Au venit să Free Quadra. quadra, hai quadra. gândi quadra, zici tu? Probabil. E pentru. Măi, bă, bagă-te pe e, ei. mi-e frică de ăsta, tu dai pocuri acolo. A, că dar mie- mie nu e frică de Renekton, nu-l omor, ușor. Nu, mie frică doar de că E Real. frică de Zreal și de Mie Nocturne. mi-e frică de Ezreal. De E Nocturne, doar da. de... E fucking tank și... Oh, bă, mie mi-e frică de toți. Oh, main! nu e Da, rău. bro, pentru... Hai, dați în el, că vreau să-l fur. Nu este. Nici ca mă că vreau să-l fur, este proști. Vrei să te ajut cu ăla? Vizibil, da, genial. S-a ferit. Nice. Și-a murit. A, nici că mi-a dat ulta. Eu cred că Am mi-a murit dat. eu, lasă să mă ia pe mine. Bravo! Hai, bă, rolling quadra. Quadra. Rolling. Băi, v-am zis, unde e? Și vine Pike, așteaptă că vine și Pike, nu dai end-ul. Ups! Hai, bai, Dar nu hai. vine mai bine. Băi. Au văd, Hai, bă, da. Dați-o penta? Dă-i! E primul meu penta oficial!